O pătrat, am venit să-ți arăt noua mea comică. M-am săturat de comicile tale. De ce e supărat? Păi, sunt supărat pentru că foaia asta e prea mică. N-am loc. Hei, eu vreau. Nu ne pasă ce vrei. Avem lucruri mai importante de vorbit. Taci! Păi, cum știți, foaia asta este prea mică. Suntem aici îngheșuiți de 3 ani și în sfârșit am făcut o soluție. Păi, soluția este că facem un concurs de 9 runde, iar cine este ultimul în concurs, în fiecare rundă facem câte un challenge și cine este ultimul ia toată foaia și restul se duc în cerneală. Nu cred că e o idee bună, dar sincer să zic m-am săturat să stau pe foaia asta înghesuit. Am pierdut ceva? Nu. Începem prima rundă? Păi cine a să fie gazda noastră? Am o idee! Vă prezint creionul magic! Unde-s? Ce? Ce naibii? Te-am creat ca să fii o gazdă. La ce? La un concurs și odată ce se termină concursul, a să te arunci în cerneală și a să mori. Bine. Deci începem? Da! Bine! Ce? După o explicație lungă. Deci care e primul contest? Primul contest a să fie trebuie să faci un turn din aceste blocuri. Da, luați. Și 2 echipe. Faceți echipe de 5 și 2 echipe. Da. Și apropo, câștigă cine are turnul cel mai mare. Noroc! Hei, cerc! Fii atent, vrei să facem echipă? Pentru că hai să facem echipe noi, formele primare. Eu, tu și triunghi, pentru că și el este o formă primară. Adică toată lumea ne știe. Bine, haide. Hei, picătură, vrei eu, tu și paralelogram să facem echipă? Da! Te rog, pot și eu? Desigur, haide! Vrei să intri în echipă sau? O să iau asta ca pe un da. Hei, cerc? E sigur că a fost idee bună să-i dai creionul magic omului ăla negru. Stai liniștit, e sigur că n-a să se întâmple nimic. Ok, ați făcut 2 echipe? Da! Ok, bravo vouă! Păi, acum trebuie să vă dați nume la echipe. Care este numele echipei voastre? Păi, eu sunt liderul aici și numele nostru a să fie formele primare. Ok, acum a doua echipă? Echipa secundară! Ok, deci avem 2 echipe. Echipa secundară și echipa primară. Acum că totul e gata, facem primul contest? Da! M-am plictisit. Mă duc să sabotez cealaltă echipă. Cine a lăsat? Ce faceți, băi boschetarilor? Dacă vrei să ne dai turnul jos, atunci trebuie să treci prin mine. Dă-te jos! Mă doare capul. Gata! S-a terminat concursul. Hai să vedem cine are turnul cel mai mare.
Cum vedeți, turnul echipei secundare este mai mare, deci înseamnă că ei câștigă. Cum mă dau jos de aici? Votați pe cineva în comentarii din echipa secundară, iar în următorul episod, cine are cele mai multe voturi iese din concurs și se duce în cerneală!